Salut YouTube, eu sunt Andrei și am decis să mă fac și eu un YouTube pentru că mulți prieteni s-au făcut. În videoclipurile mele am să mă joc câteva jocuri, nu chiar de multe, dar nu. Început mă joc Metin, Global, Age of Empiric, Plasma Unzet și Tătace 2 e mai bun decât ăsta, e 1 și ăsta e al doilea. Minecraft am să mă joc cu mulți prieteni, Zarkana dacă vreau și Counter. Sunt multe jocuri. Am să mă joc, poate mă joc și Need for Speed. Nu știu, o să încep multe episoade cu alți youtuberi, nu așa e cunoscuți ca Max, Satana și toți ăștia. Cam atât, cred că asta e o introducere cu plin sau ceva. Dacă vreți și vă place seria mea de jocuri, să dați câte un like, subscribe, comentariu. Orice. Și cam așa. Ne mai vedem. Pa!